față un băiat și două fete. Iată-i cum se mișcă, sunt acum pe biciclete. Merg puțin în față, iată o mașină roșu. Să rămână, doamnă, sigur v-a adus-o moșu. Merg mai departe, dar acum frânez încet, fiindcă pe șosea se întinde un boschet. Trecem un colim și ne ducem mai departe. Am făcut o școală și conduc eu ca la carte. Iată aici o doamnă cu un copil în cărucior. Ce frumos e, doamnă, al dumneavoastră fecior. Acum mai tare încep să o accelerez. Am ajuns la curbă, ia priviți-o cum frânez. Am plăcuțele de la frână, noi nouțe. Uite-o pe aia, frate, e din alea mai drăguțe. Stă acolo sus, cocoțată pe o bancă. Geantă și pantofi, ochelari de pițipoancă. Mergem mai departe și mașina mea frânează. Vă întrebați de ce? Că în față se lucrează. Dau acum semnal, fac ușor pe partea stângă. Ai grijă, bendeac, nu ți-e rău.